faci, Georgia? Dansezi, Georgia? Vrei să ne amețești? Păi, cred că asta... Happy Feet, n-ai obosit? Opa, stai un pic să nu... că ai amețit, Georgia. Cred că e la baie. Anca, vrei cafea? Vorbește. Vorbește la telefon, da. Georgia se învârte. Vezi terminat, ce faci copilă? Da, da, amețește. Opa! Să nu cazi tu, iubita lui mami. Așa. Stai un pic. No, ai văzut? Păi oprește-te puțin. Oprește-te. Georgia, oprește-te. Oprește-te tu. Nu mai îmbla pe acolo.